După excesul de zahăr din episodul trecut, e cazul să revenim la normal. Să începem cu Airbnb-ul în care am stat. Hello, suntem în Adelaide și am ajuns la noua noastră cazare, pe care o să vă prezint acum. Întâi ne aflăm în bucătărie. Avem următoarele unelte aici, un cuptor cu microunde, un frigider, putem să ne facem ceai, putem să ne facem pâine și avem apă de izvor. Așa îmi place mie să cred că e de la izvor. Bun, mai departe, să mergem în dormitor. Urmați-mă, vă rog. Am ajuns în dormitor. Avem un pat destul de ok, 2 noptiere, 3 tablouri și aer condiționat. L-am pus pe maxim să dea căldură azi noapte. La 13 grade și noaptea 6. Haideți să mergem acum în living. Suntem în living. Un birou, scaun, laptop, loc să-ți pui lucrurile, suficient pentru mine. Haideți să mergem acum în camera de relaxare. O măsuță, un scaun, o plantă și priveliște la stradă. Și ultima cameră, baia. Nu e foarte mare, dar are tot ce ne trebuie și mai ales, cel mai important feature, căldura. Sincer, nu avem niciun plan pentru ziua de azi. Poate o să mergem la zoo. Oricum ne bucurăm de vremea asta cât de cât decentă. Trebuie să profităm azi. Într-adevăr, am profitat de vreme și am mers la Adelaide Zoo, care există încă din secolul XIX. Acum operează în regim non-profit, iar focusul lor e asupra animalelor din fostul supercontinent Gondwana, care era format acum sute de milioane de ani din actualele America de Sud, India, Africa, Australia și Asia de Sud-Est. Hai să structurăm puțin ce am văzut în zoo-ul ăsta. Îl cheamă Obi, e pygmy hippo și are 250 de kg, față de 1,5 tone cât are un hippo standard. Au 2 moduri de funcționare, active în apă sau leneșe la soare. Lemurienii stăteau sub căldură, la fel ca în baia noastră. Cred că după 5 minute putem să spunem că e cel mai mișto zoo la care am fost vreodată. Diferența principală e că aici ești foarte aproape de animale. De obicei vezi animalele separate de un gard sau sunt la 20 de metri distanță, dar aici practic simți că ești lângă ei. Ăștia sunt niște tapiri. Sunt înrudiți cu zebrele, caii și măgarii. Au cam 2 metri lungime și 1 metru înălțime. Tapirii sunt animale ierbivore, nocturne, foarte rar agresive, dar din păcate se cam țin de trăznăi. Da, sunt 4 tipuri de tapiri. Cel dinainte era cel brazilian, iar mai apoi am dat și peste 2 maleezieni. Ajungem și la păsări, dar nu la porumbelul ăsta cu creastă, chiar așa se cheamă specia, ci la namila asta, emu. Poate atinge chiar până la 2 metri și poate în alergare să depășească limita de viteză din oraș, 50 de km pe oră. Fun fact, emu și cangurul sunt cele 2 animale care apar pe stema oficială a Australiei. Trecem de la o pasăre mare la un păsăroi, cazuarul. E mai scund, dar mai grăsan decât emu. Trăiește în natură doar în Noua Guinee și în Queensland, în Australia. Vom reveni la el într-un episod următor. Suricatele, printre animalele mele preferate. În natură le găsim în deșerturile din sudul Africii. Sunt animale sociale, formează clanuri de 20 până la 50 de indivizi. De asemenea, sunt experte la săpat. Trăiesc în vizuini care formează galerii vaste, cu multiple intrări și ieșiri. E ca un purcel păros
sau un iepure de talie mare și ronță e ceva. Sunt drăguți, dar cică mușcă rău. Da, așa arată un wombat. De fapt, sunt 3 tipuri de wombat, iar cei de aici sunt wombats de sud cu nasul poros. Nu eu am inventat numele astea, da? Sunt marsupiale, trăiesc doar în Australia, au 1 metru lungime și pot atinge chiar și 35 de kg. Wombații au marsupiul invers, cu gaura în jos. Astfel, când sapă în vizuin, pământul nu ajunge acolo. Deștept, nu? Fun fact! Wombații fac excremente cubice. Își marchează teritoriul cu ele și dacă ar fi rotunde, s-ar rostogoli. Wallabies sunt frații mai mici ai cangurilor. Nu depășesc mai mult de 10 kg și se găsesc cam peste tot în Australia. Specia de aici se cheamă, atenție, wallaby de stâncă cu picioare galbene. Spre comparație, uite și un cangur rătăcit. Ăsta este un siaman, cel mai mare dintre giboni. Ajung până la 1 metru înălțime și cântăresc cam 14 kg. Cel de aici se ține de și ține o creangă în același timp. Cei de la zoo le-au construit o zonă extinsă atât pe lungime cât și pe înălțime, cu scări, sfor și alte accesorii care să îi țină ocupați. Din păcate, sunt pe cale de dispariție, industria uleiului de palmier din Indonezia reducându-le dramatic habitatul. Cui nu-i plac lamele și alpacile nu are ce vorbi cu mine. În America de Sud trăiesc peste 7 milioane, dar noi am tot văzut ciudat de multe în Australia și Noua Zeelandă, nu doar la zoo. Sunt animale extrem de sociabile, adaptabile și inteligente. La Adelaide Zoo am putut vedea clar diferența dintre o lamă și o alpacă. Lama e mai blănoasă, iar alpaca are urechile mai ciulite. Cu siguranță urmăriți 9 to 5 Nomads pentru rigurozitatea științifică. Traseele astea speciale, construite la înălțime, sunt pentru Golden Lion Tamarin, maimuțe mici și foarte agile. Din păcate mai sunt doar 3000 în sălbăticie și 500 în captivitate. Ăsta a fost un șoc pentru mine. De cangurul de copac, tree kangaroo, chiar nu auzisem până acum. Sunt singurele marsupiale care trăiesc la înălțime, în Noua Guinee și în Queensland în Australia. Când se deplasează la sol, sunt cam neîndemânatici, dar în copaci sunt super agili. Sar până la 9 metri dintr-un copac în altul și chiar 18 metri din copac până la sol. Adelaide Zoo, un zoo unde ne-am simțit aproape de animale, iar îngrijirea lor e la standarde australiene, deci foarte ridicate. Vorbind de animale, oare ce vom vedea în episodul următor din Far From Home? Niște lei de mare ies la plajă. Silvia merge pe o potecă de lemn. 2 koala ies la plimbare fără umbrelă.